Amen. We understand the principle of first the literal, then the spiritual. Înțelege principiul mai întâi literal, iar apoi spiritual. We are familiar with the line of ancient Israel, Suntem familiarizați cu linia Israelului antic and modern Israel. și apoi Israelul modern. This is literal. This is spiritual. Avem literal, iar apoi spiritual. We understand that Babylon has an ancient version, Știm despre Babilon, că avem Babilonul antic and we have a modern version. și avem o versiune modernă, Babilonul modern. This is a principle that Christians, I think, even in general, are familiar with. Cred că acesta este un principiu cu care chiar și creștinii, în general, sunt familiarizați. To understand the spiritual, Pentru a înțelege spiritualul, we look to the literal. privim cum a fost literalul. The spiritual will be different compared to the literal, Spiritualul va fi diferit în comparație cu literalul, but there will be similarities as well. dar vor fi de asemenea similarități. So, we are familiar with Millerite history, Ne este familiară istoria milerită, starting in 1798. începând cu anul 1798. Then, this is the arrival of the first angel. Apoi avem sosirea primului înger Then we have April 19, și apoi avem 19 aprilie, the arrival, the second angel. sosirea celui de-al doilea înger. Then we have the close of probation Apoi avem închiderea timpului de probă, on October 22nd. 22 octombrie. The second angel arrives here on April 19, Al doilea înger sosește la 19 aprilie and that swells into a loud cry. și crește într-o mare strigare. Or in this history, it was called a midnight cry. Și în această istorie ei au numit strigătul de la miezul nopții. And we know this happened progressively. Și știm că acest lucru s-a întâmplat în mod progresiv. I should wait. Sorry. I should do it like this. This is the close of probation, October 22nd. Și aici este 22 octombrie, închiderea timpului de probă. The second angel was empowered Și al doilea înger a fost împuternicit on July 21st. pe 21 iulie. So the empowerment of the second angel. Atunci începe împuternicirea celui de-al doilea înger. This is where the third angel arrived Și sosește cel de-al treilea înger for the Millerites. pentru mileriți. If this is the close of probation, Dacă aceasta este închiderea timpului lor de probă, then the third angel for this dispensation closes here. atunci al treilea înger pentru această dispensațiune trebuie să vină aici. This is a different line than the line of Ellen White. Aceasta este o linie diferită față de linia pe care o prezintă de obicei Ellen White. Because Ellen White says that the third angel arrives here and goes into history. Pentru că Ellen White ne spune că îngerul al treilea sosește la 22 octombrie și parcurge mai departe istoria. That's the complete picture. Aceea este imaginea de ansamblu asupra lucrurilor. You may call it perhaps the line of the 144,000, the biggest line. Poate o puteți numi linia mare sau linia celor 144.000. This history, Însă această istorie, you might call it the line of the priest or the Levites, which is a fractal. puteți să o numiți un fractal, linia preoților, leviților. This line has its own close of probation, Această linie are propria ei închidere a timpului de probă and therefore its own first, second, and
third angel's messages. Și, prin urmare, trebuie să aibă și prima, a doua și a treia solie îngerească. So this third angel arrives, Așa că cel de-al treilea înger sosește, that empowers the second angel, împuternicește cel de-al doilea înger and this becomes the midnight cry. și astfel se formează strigătul de la miezul nopții. Behold, the bridegroom cometh. Iată, mirele vine. And we know that this happened progressively. Și știm că lucrul acesta se întâmplă în mod treptat. On July 21st, Prima dată 21 iulie, we have August apoi avem august, 1st 1 august and August 15, și 15 august. or it was 12 to 17 was the camp meeting. Da, în timpul taberei din data 12-17 august, It was Exeter. de la Exeter. This is Concord, Da? and this was Boston. Deci este Exeter, a fost înainte Concord și înainte Boston. This is where the messages were brought. This is where Samuel Snow preached his message. Acestea sunt locațiile în care Samuel Snow și-a predicat solia. And it was at Exeter where it received its power, where people really received it. It clicked for the people. Și la Exeter a fost momentul în care chiar a primit putere mai mare și la oameni pur și simplu li s-a luminat acea idee în minte. This is where it became a cry. În acel moment a devenit un strigăt. A cry to announce the coming of Christ here on October 22nd. Au început să strige și să anunțe revenirea Domnului Hristos pe 22 octombrie. One of the things that we understood or learned from this history, Unul din lucrurile pe care le-am învățat din această istorie, Sister White refers to this and in the Great Controversy, și Sora White vorbește despre aceasta în cartea Tragedia Veacurilor, that between April 19 and October 22nd, este că între 19 aprilie și 22 octombrie there is a point exactly in the middle, există un punct chiar în mijloc and this is where this message, this third angel, arrives. și aici este momentul în care vine mesajul sau cel de-al treilea înger. July 21st 21 iulie is midway este chiar punctul de mijloc between April 19 and October 22nd. între 19 aprilie și 22 octombrie. I think it is 93 and 93 days here and 93 days here. And July 21st is exactly in the middle, one day in the middle. Cred că sunt 93 de zile într-o parte și 93 în cealaltă, iar 21 iulie este o zi chiar la mijloc. Midway between April 19 and October 22nd, this message arrives. Chiar la mijlocul căii, între 19 aprilie și 22 octombrie, sosește acest mesaj. And this becomes significant Și lucrul acesta devine semnificativ midway. și putem să numim, nu știu, calea de mijloc sau punctul de mijloc. How did Samuel Snow call it? Cum l-a numit Samuel Snow? He didn't call it midway. El nu l-a numit punctul de mijloc, Midnight. l-a numit miezul nopții. Midnight. Because it was midnight, and at midnight a cry was heard. Pentru că din parabolă avem acea expresie că la miezul nopții atunci s-a auzit un strigăt. And this is where the virgins wake up Aici este momentul în care se trezesc fecioarele to prepare them for the bridegroom, to meet the bridegroom. pentru a se pregăti să se întâlnească cu mirele. So we study Millerite history already for years in this movement. Noi deja de ani de zile studiem istoria milerită în această mișcare. And Millerite history is the line of Millerite history is maybe the best line to study to understand our history. Și probabil istoria milerită ar fi cea mai bună linie pe care ar trebui să o studiem pentru a înțelege istoria noastră. I mean, we need them all, Bineînțeles, avem nevoie de toate, but Millerite history we have a lot of details about this history. însă în istoria milerită avem foarte multe detalii care se regăsesc în istoria noastră. So we started to understand Și am început să înțelegem that many of these things will be repeated in our time.
Că Or- multe din aceste lucruri se vor repeta în istoria noastră, But as I did here, first literal, then spiritual. dar așa cum am făcut aici, mai întâi literal și apoi spiritual, There is a first angel's message, there's a second angel's message. avem o primă solie îngerească și o a doua solie îngerească, But they look a little different. însă acestea arată puțin diferit. So this is the arrival of the first angel, this is the arrival of the second angel. Avem sosirea primului înger și sosirea celui de-al doilea înger And then we have a close of probation. și apoi avem închiderea timpului de probă. We say in 2014 Și spunem că în 2014 arrives the third angel's message. a sosit solia celui de-al treilea înger. And this message grows progressively Și această solie a început să crească progresiv to a midnight cry. și s-a transformat într-un strigăt de la miezul nopții. This message starts in 2014, grows to an increase of knowledge in 2016, to a cry in 2018, and a close of probation in 2019. Această solie a început în 2014, a crescut, avem creșterea cunoștinței 2016, iar apoi s-a transformat în strigătul de la miezul nopții în 2018 și închiderea timpului de probă, apoi în 2019. So we can parallel 9/11 with April 19 Putem face paralela între 11 septembrie și 19 aprilie and the close of probation of the priest with October 22nd. și închiderea timpului de probă pentru preoți cu 22 octombrie. And then 2014 is July 21st. Și apoi 2014 devine paralel cu 21 iulie, So midnight. cu miezul nopții. And then this is the midnight cry. So you have midnight cry, close of probation. Da, vedem același tipar, miezul nopții, strigătul de la miezul nopții, închiderea timpului de probă. And we have Concord in between. So this is Boston, Și între acestea avem Concord, Exeter. Da, avem Boston, Concord și Exeter. 2014 we mark as July 21st. Deci 2014 este 21 iulie And July 21st we mark as midway. și 21 iulie este un punct de mijloc. It is the point between 9/11 and 2019. Da, este punctul de mijloc între 11 septembrie și 2019. Not literal Nu literal, or spiritual or symbolic. dar spiritual sau simbolic. 2014 is not in a literal sense exactly in the middle between 2001 and 2019. Deci nu în sens literal este 2014 la mijlocul între 11 septembrie și 2019, ci spiritual. But it has all the characteristics of July 21st. Dar conține toate caracteristicile datei de 21 iulie. And therefore it is a symbolic midway between these two points. Astfel, în mod simbolic, este punctul de mijloc între aceste două marcaje. In this history, În between această 9/11 and istorie, 2014, I can do dintre it here. 11 septembrie și 2014, There was the second angel's message. a fost a Developing. doua solie îngerească. And yesterday, I think it was yesterday, we said this message was about the 2520. Și ieri am discutat că această solie era despre 2520 And time. și despre timp. The 2520 developed into a prophecy that, the 2520 developed into a method to predict time. 2520 s-a transformat într-o metodă care ne ajută să prezicem timpul. The 2520 became a 126, Și din 2520 am extras 126 and a 151. și 151. And based upon this 126 and 151, predictions were made for 2014. Și bazându-ne pe aceste două cifre, 126 și 151,
am reușit să facem preziceri, prediction for. Became a prediction for 2014. Acestea au devenit o modalitate de a prezice 2014. Yesterday in our study on the Christian right, the conservative Christians, Ieri, în studiul nostru despre creștinii conservatori de dreapta, when we saw that they have a great influence in our history on the politics, atunci când am văzut că ei au avut o mare influență în timpul nostru asupra politicii, they try to influence politics. ei au încercat să influențeze politica. When we trace this movement back into history, Când încercăm să cercetăm această mișcare înapoi în istorie, să urmărim, we come back in 1863. putem să mergem în anul 1863. In 1863, we see the rise of the national reform movement in the United States. În 1863 putem să vedem ridicarea mișcării naționale de reformă în Statele Unite. And this movement was raised up because of what they thought were problems in the United States. Și această mișcare s-a născut pentru a rezolva ceea ce considerau ei că ar fi problemele în Statele Unite. And they needed to be solved according to their way. Și ei aveau un anumit înțelegere legat de cum anume ar fi trebuit rezolvate acele probleme. The problems that they saw were immorality Problemele pe care ei le-au văzut au fost imoralitatea and they were losing the civil war at that time period. și erau în pragul de a pierde războiul civil chiar în acel moment. So there was a national crisis, Deci ei erau într-un timp de criză națională, the civil war. în timpul războiului civil. And this crisis, because of this crisis, this push was created to combine church and state because many people thought that this was the solution to the problem. Și din cauza acestei crize s-a făcut o presiune de a uni biserica cu statul pentru că ei vedeau în aceasta o soluție la problemă. So I'm going to erase this part here. Voi șterge acum această parte. Only here. So in 1863, Deci în 1863 we mark the rise of this movement notăm ridicarea acestei mișcări that we see rising here as well. și aceeași mișcare o vedem din nou și în 2014 ridicându-se. In 2014, they start to work În 2014 ei încep să lucreze to influence the elections and have a Republican president. pentru a influența alegerile și a ajunge să aibă un președinte republican. From 2014 to 1863, Din 2014 până în 1863 is 151 years. sunt 151 de ani. This is what we spoke about yesterday as well. Și despre asta am vorbit ieri. Now, the interesting thing is, Un lucru interesant este we know that this is the history of the Civil War. acesta este istoria războiului civil And the Civil War started in 1861 și acest război civil a început în anul 1861 and ended in 1865. și s-a încheiat în anul 1865. And we can see that 1863 becomes a midway. Și vedem că și anul 1863 este tot un punct de mijloc. It is literally exactly in the middle between 1861 and 1865. Este literal chiar în mijloc între 1861 și 1865. So we see a literal midway connected with the 151 coming to our history in a symbolic midway. Așa că vedem un punct de mijloc literal conectat prin 151
la anul 2014, care este tot un punct de mijloc, dar simbolic, spiritual. In this history, În această istorie it is the history of the Civil War. este istoria războiului civil. And the Civil War is the reason for the national reform movement Și acest to război rise. civil este motivul care a dat naștere la dezvoltarea acestei mișcări pentru reforma națională. There is a crisis. Există o criză, But although it is initiated in 1863 and officially formed in 1864, the National Reform Movement, deși a fost inițiată în 1863 și înființată apoi oficial în 1864, in 1861 there was a pastor, I think it was a Baptist pastor, deja în anul 1861 găsim un pastor, care cred că era un pastor baptist, who did a proposal care a venit cu o propunere. to, I'm talking about the North, this fight, the Civil War is a fight between the North of, the northern part of the United States and the South. Da, știm că acel război civil a fost o luptă între partea de nord a Statelor Unite și partea de sud. And this is talking about the North. Iar noi vorbim acum legat de ceea ce se întâmpla în partea de nord. Both sides of the story believed that God was on their side. Ambii credeau, atât nordul cât și sudul, că Dumnezeu este de partea lor. The South said slavery is in the Bible, we just follow the Bible. Sudul zicea, sclavia se găsește în Biblie, noi doar rămânem credincioși Bibliei. And the North said, no, God is at our side. Însă nordul spunea, nu, Dumnezeu este de partea noastră. Slavery is not according to God's will. Și sclavia nu este ceva după voia lui Dumnezeu. And in 1861, it was a Baptist pastor who said, to show everybody or to show the nation that God is really on our side, we need to introduce a religious phrase. Și acest pastor baptist a venit cu o idee și a zis că pentru a-i convinge pe cei din sud și pe ceilalți oameni că Dumnezeu chiar este de partea noastră, trebuie să introducem o expresie religioasă. He says, this is Mr. Watkinson. Da, acesta era Watkinson, așa era numele său, acestui pastorul Watkinson. And he says in his letter, he writes a letter to the treasurer of the state of the country. Și acesta scrie o scrisoare trezorierului Statelor Unite sau țării care era atunci. It's a little difficult English to translate, but to paraphrase. In short, if you read. Yeah, I will just do a paraphrase. No, shorter, not to read the whole paragraph. Yeah, just yeah. to read No, the but, pieces. It's a little, yeah, I mean, it's a little difficult. What he says, Ceea ce vrea el să spună în această scrisoare, if we look back into history, dacă noi privim înapoi în istorie, so this is what he says, deci astea sunt cuvintele lui, dacă noi privim înapoi în istorie, if other people will look at us and our history, dacă alți oameni vor privi la noi și la istoria noastră, would they not think that we are a pagan or a heathen nation? nu vor zice ei, păi aceștia sunt o națiune păgână, o națiune hidden, da, păgână. And Watkinson proposed a motto on a coin. Și astfel Watkinson a venit cu o propunere să pună un motto pe monede. So on the money, on the coins of money, to have a motto that promotes God. Să fie un motto pe monedele lor care să promoveze pe Dumnezeu. And this would make a beautiful coin and nobody would oppose this idea. Și au conceput o idee de a face o monedă foarte frumoasă și nimeni nu s-a opus sugestiei sale. And he says this would relieve us from heathenism. Și lucrul acesta, zicea el, aceasta ne va elibera pe noi de păgânism. This would place us openly under the divine protection we have
personally claimed. Și asta ne va plasa pe noi în mod deschis sub protecția divină, așa cum noi tot timpul am afirmat că de fapt suntem. So somehow this pastor thinks Cumva acest pastor gândea to print some religious phrase on a coin că a imprima o expresie religioasă pe o monedă and that then a nation suddenly is under a divine protection. și apoi prin asta cumva națiunea va intra sub protecția divină. To me it sounds like having some idol there in the window Mie mi se pare ca și cum mai pune un idol aici în fereastră and then this house or this family is protected. și apoi să zicem, da, prin asta știm că casa și această familie este protejată. So even spiritually it is wrong, I think. It's like Catholic. Chiar și spiritual este ceva, o idee greșită, pare ceva obicei catolic. But the second problem is, and that's the main problem we want to address, Dar a doua problemă pe care o vedem, și aceasta este problema principală pe care vrem să o adresăm, is that the church tries to influence the state now. este faptul că ajungem într-un punct în care biserica vrea să influențeze statul. They mingle themselves into state affairs. Ei se implică, se amestecă în afacerile, în treburile statului. Although it seems very small and insignificant, Deși pare un fapt mic și nesemnificativ, we will see that this little thing becomes big at the end of the world. și vom vedea că acest act de mică importanță poate devine ceva foarte semnificativ la sfârșitul timpului. So he proposes this in 61, El face această propunere în 1861 and in 1863, și în 1863 the North is in trouble because they are losing the war. Nordul ajunge să aibă probleme pentru că încep să piardă războiul. So now this idea that was proposed earlier Și acum această idee care a fost propusă mai devreme becomes reality. devine o realitate. In 1863, În anul 1863 they come up with this religious phrase. They invent a phrase now, which is, "In God we trust." ei ajung să inventeze această expresie religioasă: în Dumnezeu ne încredem. And this becomes the phrase that they decide to print on their coins, on their money. Aceasta este expresia pe care ei se decid să o imprime pe banii lor, da? In 1865, Și în 1865 all money is printed. All the coins are printed with "In God we trust." toate monedele ajung să fie imprimate cu această expresie: în Dumnezeu ne încredem. Or pressed. I think the first coin was pressed in 64. It was the 2 cent dollar, 2 cents. Da, cred că prima monedă a fost cea de 2 cenți. And in 65, all coins were pressed. În with 64 și apoi toate celelalte monede au fost imprimate cu această expresie. And you can see that the whole crisis is the reason for this idea, for Da, this și introduction. vedem că motivul care l-a invocat pentru a face lucrul acesta este această criză care era la acel moment. Because in this history we see the churches Pentru că în această istorie vedem bisericile, they say this war is a punishment from God. ele afirmă că acest război este o pedeapsă din partea lui Dumnezeu Because of immorality din cauza imoralității and because of the separation of church and state. și din cauza că statul s-a separat de biserică. Church and state need to be combined. Ei spun că statul și biserica ar trebui să lucreze împreună. Remember, this letter, this
Mr. Watkinson sends, Această scrisoare pe care pastorul Watkinson o trimite, according to his idea, America is a heathen nation, and that's a wrong thing according to his idea. după ideea sa, America era o națiune păgână și asta era o problemă. Because God was not mingled into the government. Pentru că Dumnezeu nu era implicat în mod direct, li se părea în guvern. We say that's a good thing. That's the separation of church and state. Noi spunem că este un lucru bun ca să facem o separare între stat și biserică. The churches thought it was a problem and they wanted to fix it. Dar bisericile considerau că aceasta este o problemă și doreau să o repare. Ellen White, Pe de altă parte, Ellen White, she also thought it was a punishment from God. și ea vedea războiul ca fiind o pedeapsă din partea lui Dumnezeu. She says it's because of slavery. Însă ea spunea că motivul pentru care Dumnezeu îi pedepsea era altul, era sclavia. Something that the churches the people in the churches practiced. Un lucru pe care oamenii din acea biserică îl practicau. So Sister White says it's actually the churches, it's the Christians that are the problem. Dar ea oarecum dădea vina chiar pe biserici, pe creștini de atunci. The churches, the Christians say it's the state's problem. Dar bisericile spuneau că nu este vina lor, este vina statului. So here you can see the two streams of information. Deja și aici vedem două canale de informație. And Adventism, or Sister White, she was on the right side. Și adventismul, sora White, ea era de partea corectă. So 1863 becomes the turning point in this war. Și anul 1863 devine punctul de cotitură al acestui război. We have the North losing here. Avem nordul care a început să piardă. And then in 1863 there is the Battle of Gettysburg. Și în 1863 avem bătălia de la Gettysburg. This is one of the biggest battles in this whole war. Și este una dintre cele mai mari bătălii din întreg războiul. And this is where the war started to turn in favor of the North. Și aici este punctul în care războiul începe să se întoarcă în favoarea nordului. In a speech, Într-un discurs, Abraham Lincoln, who was president in this time period, Abraham Lincoln, care era președinte în această perioadă de timp, in a speech, it's called the Gettysburg Address. într-un discurs care este numit discursul de la Gettysburg, he cites the national pledge of allegiance. el citează jurământul național de credință, Which is, but what he does, și ce face el atunci? he adds two words to this pledge. El adaugă două cuvinte la acel jurământ. He adds under God to the pledge. El adaugă această expresie, aceste două cuvinte sub Dumnezeu. So, I don't know if we are familiar with the Pledge of Allegiance the Americans have. Nu știu dacă cunoaștem jurământul de credință pe care îl au americanii. So, there are different versions because it kind of developed through time. Sunt mai multe versiuni pentru că acest jurământ a evoluat pe parcursul timpului, s-a mai transformat. But in the first version, it says that I pledge allegiance to my flag and the republic for which I stand, one nation, indivisible, with liberty and justice for all.
Deci, jur credință steagului meu, asta era prima versiune, jur credință steagului meu și republicii pentru care lupt, o națiune indivizibilă cu libertate și dreptate pentru toți. So this is a pledge that people, when they get into office, for example, that they cite this. Da, acesta era un jurământ pe care oamenii, când începeau într-o anumită funcție, să-și înceapă lucruri, jurau, depuneau acest jurământ de credință. So, and this version gets a little updated here and there through time. Și această versiune a mai fost actualizată în anumite versiuni. But you can see that this is a secular pledge. Dar vedeți că este un jurământ secular, da? Deci nu are nimic religios inclus. It talks about a flag, about a republic, about a nation. Da, vorbește despre steag, republică, națiune. And I pledge my allegiance to that. Și spune că eu jur credință tuturor acestora. But now, what Abraham Lincoln does here in 63, Dar ceea ce face în acest moment Abraham Lincoln în 1863, he adds the words under God to this pledge. el adaugă aceste cuvinte sub Dumnezeu. Like a republic or a nation under God. El se exprimă în felul acesta, jur credință în dreptul, republicii care este sub Dumnezeu, sub binecuvântarea lui Dumnezeu, cum ar veni, sau So now conducerea lui Dumnezeu. this nation is under God. God is leading this nation. This nation is given by God. Da, el vrea să insinueze că Dumnezeu este conducătorul acelei națiuni. And so now we see a religious element coming into this Și acum pledge. vedem că elemente religioase pătrund în acest jurământ. But it was just Abraham Lincoln. He did that himself, and for years it was a civil pledge. Da, dar acesta a fost un caz unic. Doar Abraham Lincoln a făcut aceasta într-o ocazie și nu, în rest a rămas tot așa, doar un jurământ civil. But it becomes significant. Can I erase this part? Pot să șterg această parte, cele două linii? Or shall I erase it here maybe? Sau mai bine să șterg acolo? Let me erase this. Dacă ștergi acolo. Yeah, use the whiteboard as I should. Okay, instead of doing this, I'll do the second one here. Question? Yes, someone asked what is written here. Coin spread, so probably not. Just for the notes, it's... Yeah, printed on all. So it's the money is pressed with. Da, monedele imprimate. Imprimarea monedelor. It is with the religious phrase Da, on it. imprimarea cu acel text religios, acea expresie. It was, you can also say, it started to be pressed, and it was also decided in Congress. There was an act signed in Congress. Și de asemenea, tot atunci s-a și semnat un act în Congres care impunea ca să se facă această imprimare. Deci o lege. Okay. So we see this history with 1863 as a midway, Vedem această istorie având anul 1863 ca punct de mijloc connected with the 151 to our history. și aceasta este legată prin 151 de istoria noastră. And this 151 was already a prophetic symbol that we used in this dispensation here. Și cifra aceasta, 151, deja era un simbol profetic pe care noi l-am folosit în această istorie de la 11 septembrie la 2014. The 151 is the same as a 126. Și 151 este același lucru cu 126. Remember what we did yesterday with the mene mene tekel ufarsin? Vă aduceți aminte când am explicat ieri cu mene mene tekel ufarsin? So this
151 here in this dispensation already brought us to 2014. Dar deja acest 151 în această dispensațiune ne-a condus la anul 2014. And now we see that church and state comes together here in 1863. Și am observat această unire dintre stat și biserică care s-a produs în anul 1863. Another line that comes here that we studied yesterday is the 126. O altă linie care ajunge tot la anul 2014 este cea este 126. Where does that bring you? Și unde ne duce 126 dacă mergem înapoi din 2014? 1888. La anul 1888. So in 1888 we see a combination of church and state in a Sunday law proposal. În 1888 am văzut o unire între stat și biserică și încercau să propună o lege duminicală. So we can see this combination of church and state Putem vedea această unire între stat și biserică that was born in 1863 care a apărut, s-a născut în 1863 and it was grown into this it was grown into a Sunday law in 1888. și a crescut până într-o lege duminicală spre anul 1888. And the 126 and the 151 bring us to 2014 as the year where these two come together. Și 151 și 126 ne conduc spre anul 2014, unde se unesc acestea două. We see church and state combined. Și în această istorie vedem din nou statul și biserica unite. And we see a Sunday law. Și vedem o lege duminicală. So one thing we know about the 2520 Un lucru pe care îl cunoaștem despre 2520 is that one of the 2520s you can divide into two. Știm că una din cele două profeții de 2520 de ani se In a poate 1260 împărți în două, and a 1260. în 1260 de ani și 1260 de ani. And this 1260 is a prophecy in itself as well. Și știm că 1260 de ani, ea în sine este o profeție. So if the 126 is a symbol of the 2520, Și dacă putem lua 126 ca simbol al profeției de 2520, and we divide that by 2, dacă luăm 126 și aplicăm același principiu și îl împărțim în două, that makes 63 and 63. se formează două jumătăți, 63 și 63. So if we go from 2014 Și acum dacă din 2014 63 years back, mergem 63 de ani înapoi, so that's half of this one, care este jumătatea de la 126, then we come in 1951. ajungem la anul 1951. 1951 Și is 1951 an interesting time period, an interesting year. este un an interesant, o perioadă de timp interesantă. Exactly in this year, we see this whole, or in this time period, we see the whole subject of what was introduced in this time period revived. În această perioadă de timp vedem întreg acest subiect despre care s-a discutat în acea perioadă de timp că reînvie. The word under God in the Și- Pledge of Allegiance is introduced again. Cuvântul sub Dumnezeu care era l-a folosit Abraham Lincoln în jurământul de credință este introdus din nou. Now I should say it a little different. Ar trebui să reformulez. In 1851, 18 or 19. sorry, 1951 În 1951 is midway between 1948 and 1954.
Este punctul de mijloc între 1948 și 1954. In 1948, În 1948, there was a organization raised up o organizație s-a ridicat which is called Americans United for the Separation of Church and State. care era intitulată Americanii Uniți pentru separarea statului și bisericii. So, Americans United Americanii Uniți for the separation pentru separarea of church and state. statului față de biserică. It's a little cryptical, but this organization was raised up in this year, 1948. Această organizație s-a ridicat aici în 1948. The thing, 1948 is 3 years after the Second World War finishes. 1948 era la 3 ani după ce s-a terminat cel de-al doilea război mondial. And America is in a Cold War with Russia, Și America se afla într-un război rece cu Rusia. with the Soviet Republic. Da, Uniunea Sovietică la vremea respectivă. And the biggest threat that was within the United States, the biggest enemy was the Soviet Republic. Și pentru Statele Unite, cei mai mari inamici erau Uniunea Sovietică, But especially communism. dar în mod special comunismul. Everything that smelled like communism was an enemy. Tot ce mirosea a comunism, ei vedeau ca fiind un inamic. So there is, in a certain way, a crisis in the country. Și din nou, țara se află într-o perioadă de criză, dintr-un anumit punct de vedere. And just as in this history, Și la fel ca în această istorie, the North wants to distinguish themselves from the South, Nordul dorește din nou să se să se diferențieze cumva de Sud, because the North wants to say, God is with us and not with these atheistic or bad South. și tot vrea să spună că Dumnezeu este cu noi și nu cu acești ateiști răi din Sud. So they wanted to show that God is on their side Ei doreau să demonstreze că Dumnezeu este de partea lor, and not with this atheistic South. da, nu cu cei ateiști din Sud. And they want to add these words, in God we trust, to their money. Și în acel context a dorit să impună, să adauge expresia în Dumnezeu ne încredem pe monede. So in the USA in the 1850s, Și în Statele Unite, în anii 1850, they wanted to make a statement against communism. nu, în anii 1950, ei doreau să facă o afirmație împotriva comunismului. To change the currency, the pledge, and the national motto. Să schimbe monedele, da, banii, să schimbe jurământul de credințe și să schimbe motoul național. There was a plan to change all these things, and it was progressively. Au avut un plan să schimbe toate aceste lucruri în mod progresiv, But when this was introduced, there was a organization was rising up, dar când acest plan dorea să fie introdus, o organizație s-a ridicat protesting against these ideas. care tot protesta împotriva acestor idei, Americans United for the Separation of Church and State. numită Americanii Uniți pentru separarea statului de biserică. It's interesting to see that in this history, the ones that were protesting was Ellen White, was a prophet, was the church, or the SDA church. Este interesant de văzut că în istoria precedentă, cei care au protestat au fost adventiștii de ziua 7 prin Ellen White. In this history, it's just a secular organization. SDA church is nowhere. Dar în a doua istorie este o organizație seculară, Biserica Adventistă nu se mai regăsește. They're fast asleep, they don't recognize what is going on. Ei au adormit și putem spune că nu mai conștientizează ceea ce se petrece. In 1948, the under God discussion
is introduced again. Și în 1848 se reia această discuție legată de expresia sub Dumnezeu. It says here, at a meeting in 1948, at Lincoln's birthday, La o întâlnire în anul 1848 de ziua nașterii lui Abraham Lincoln, there was a Society of Sons of the American Revolution. Society of the Sons of the American Revolution. Societatea Fiilor Revoluției Americane. They started to introduce the society to swear the Pledge of Allegiance with 2 extra words. Ei încercau să introducă că atunci când se depune jurământul de credință să se folosească aceste 2 cuvinte suplimentare. 2 words were under God. Dar aceste cuvinte sub Dumnezeu. So this under God was here introduced by this society in 1948. Acea societate a introdus acea expresie din nou în anul 1948. Then in 1951, Iar apoi în 1951, the Knights of Columbus, which is another organization, a Catholic organization, o organizație catolică numită Cavalerii lui Columb, they introduced this under God au introdus această expresie sub Dumnezeu in their pledge also, în nationwide. jurământul lor peste tot la nivel național. So everybody starts to use this pledge. Da, așa că toată lumea a început să tot folosească acest jurământ în felul acesta. And they sent a letter to the president and vice president to introduce this to, when I say nationwide here, it's this organization that starts to do it nationwide, and they sent a letter to the president and vice president to make this official. Da, și după ce ei, în cadrul organizației lor, la nivel național, au început să folosească această expresie, au trimis o scrisoare la președinte și la vicepreședinte ca și ei să introducă această expresie. It is in 52 when they sent these letters. În 1952 scriu aceste scrisori. And it is in 1945 when it is in 1945 on February the 7th when President Eisenhower is at church at Sunday. Și în 1954, pe 7 februarie, când președintele Eisenhower era la biserică într-o duminică, He is in the church in Washington, I think. el se află într-o biserică, Not sure if it's Washington actually. No, it's New York. da, se afla într-o biserică în New York And it's the church where Abraham Lincoln went to when he lived. și era biserica pe care o frecventa președintele Abraham Lincoln când trăia. And he was sitting in the pew where Abraham Lincoln always Da, sat. și stătea chiar în banca în care stătea Abraham Lincoln. And this pastor that is doing the sermon on this particular Sunday, Și pastorul care predica chiar în acea duminică, he talks about the Gettysburg Address. el a început să vorbească despre discursul de la Gettysburg. The fact that Abraham Lincoln adds the word under God to this address, to the pledge. Despre faptul că președintele Lincoln a adăugat această expresie sub Dumnezeu And this pastor în acel discurs. says he wants to introduce this to the nation in this time period. Și acest pastor spune că ar trebui introdus aceasta la întreaga națiune. So after this sermon, Eisenhower goes home După această predică, Eisenhower merge acasă and he agreed with the sermon. El a fost de acord cu ce s-a zis în acea predică And in a few days or weeks, he wrote a bill and introduced it to the Senate. și în câteva zile, săptămâni, a scris un act, o lege pe care a dat-o Senatului. And everybody agreed. Și cu toții au fost de acord. And under God was now officially added
to the national pledge of allegiance. Și expresia sub Dumnezeu a fost astfel adăugată la jurământul național de credință. Did you say motto? No. Oh, okay. No, Okay. no motto. So this was under God in the pledge of allegiance. Da, este expresia sub Dumnezeu în jurământul de credință. So we can see that 1951 Vedem că anul 1951 is a midway este un punct de mijloc between where under God was introduced and under God was officially became official. da, între momentul când a fost propus această expresie sau introdus această expresie sub Dumnezeu și până în momentul când a fost oficial stabilit că trebuie rostit. Here in this history, Tot în această istorie we have also two streams of we have these two streams of information. vedem două canale de informație. It is the churches Sunt bisericile that push their agenda, care își încearcă să-și introducă propria agendă, propriile idei, but now it is the American United Organization for Separation Church and State that protests. dar această organizație, Americanii Uniți pentru Separarea Bisericii de Stat, care protestează. Something I want to add Un detaliu pe care am vrut să-l adaug, in (1868), este faptul că în 1868, which is also a 151, care este de asemenea 151, but that brings you to 2019. dar care te duce la anul 2019, In the Constitution în Constituția Americii was changed s-a schimbat because in 1865 slavery now was abolished, pentru că în 1865 sclavia a fost abolită, but in 1868 now because black people were allowed to vote, dar în 1868 pentru că acum și negrii aveau drept la vot, but now because they wanted to make it clear and plain in the Constitution that it was only men that were allowed to vote. ei au vrut să specifice în mod clar în Constituție că doar negrii de culoare aveau dreptul să voteze. So it is white and black men that can vote. De fapt, nu doar de negri de culoare. Vreau să specifice în Constituție că atât albi cât și negri, doar bărbații aveau voie să voteze. Before that was not really made clear in the federal constitution, and I think that was organized in the state constitutions. Dar înainte nu era specificat în mod clar acest detaliu în Constituție. So you can see in slavery here, but you can see here the inequality of men, women rise here as well. Vedem aici sclavia, dar vedem și această inegalitate dintre bărbați și femei care se ridică ca o problemă în acel moment. In 1856, Și în 1956, sorry, 1956, în 1956, which is also a 63, care de asemenea este un 63, but it brings you to 2019. dar care de asemenea te duce tot la anul 2019. So you see a 151 and a 151. Ne vedem 151 și din nou 151. This one brings you to 2014. This one brings you to 2019. Unul te duce la 2014, unul te duce la 2019. This one, a 63, brings you to a 63 and a 63. This one brings you to 2014 and this one brings you to 2019. Da, și din nou 63 de două ori, unul te duce la 2014 și unul la 2019. In 1956, În 1956, they changed the national motto.
Ei schimbă motoul național. The national motto of the United States, Motoul național al Statelor Unite, for all those years from the beginning, de la începutul înființării Statelor Unite și până în acest moment, was a Latin phrase, motoul Statelor Unite a fost o expresie latină, was a pluribus unum, da? Era e pluribus unium. which means Unum. which means from many one, out of many one. Care vrea să spună din mai mulți unul singur. So, out of many people, Da? Din multe persoane, din multe națiuni, one nation. da? Din multe tipuri de persoane, da? S-a format o singură națiune. Or I think it really meant out of many states, one nation. Da? Sau din mai multe state, noi suntem împreună o singură națiune. Asta era Out of- conceptul. But it meant out of many, comma, one. Da? Aceasta însemna din mai multe, una singură. So that's a beautiful motto for a nation. Da? Este un moto frumos pentru o națiune. It's a very social motto. Da? Este un moto social. It Foarte is. social. It sounds like everybody is welcome. Sună așa cumva că toți sunteți bineveniți. From all those people, we form one nation, or all those states, we form one nation. Din toate persoanele, din toate aceste state, noi vrem împreună să formăm o singură națiune. But many people didn't like it Dar multora nu le plăcea acest moto, because God was not in there. pentru că Dumnezeu nu se afla în el. People in America wanted to have a godly, religious motto. Și oamenii din America au dorit să aibă un moto religios. And Eisenhower, the same president in 1956, Și Eisenhower, același președinte, în 1956, makes a new motto: creează un nou moto: In God we trust. în Dumnezeu ne încredem. So now it's English, everybody understands it. Da, este în engleză, cu toții înțelegem. And it is religious. Da, și este un moto religios. Now suddenly America sounds like a Christian nation. Dintr-o dată, America sună ca și o națiune creștină. And that's what they wanted, because they wanted to get rid of the hedonism, or they wanted to distinguish themselves from the other nations. Da, și exact asta vreau ei. Vreau să se diferențieze de toate celelalte națiuni și să scape de păgânism. I think I'll leave this presentation for here, and then we can finish this after lunch. Și cred că vom face o pauză, vom întrerupe aici această prezentare și vom termina după prânz. So what we have done so far, Ceea ce am făcut până în acest moment, we started with the natural and the literal. am început cu această idee de natural și spiritual. God gives us a natural to teach us something spiritual or symbolic. Dumnezeu ne dă ceva natural ca să ne învețe ceva spiritual sau simbolic. We went through Millerite history, and we understand that there is April 19, Midway, July 21st, and October 22nd. Am mers prin istoria milerite și am văzut că 21 iulie este punctul de mijloc dintre 19 aprilie și 22 octombrie. And if you apply that to our history, that is from 1989 to 2019, with 2014 as Midway. Dacă aplicăm la timpul nostru din 11 septembrie până în 2019-2014 este punctul de mijloc. We understand that in this dispensation, the 126 and the 151 become essential symbols. Și am înțeles că în această istorie cifrele 126 și 151 au devenit niște simboluri importante. And it is especially these numbers that are telling us something about 2014. Și tocmai aceste numere ajung să ne învețe niște lucruri importante legate de anul 2014. When we go back into history with the 126 or the 151, Când mergem înapoi în istorie folosind aceste numere 126 sau 151, we come into the Civil War time period ajungem la perioada războiului civil in 1863, în anul 1863 and we notice that 1863 is midway, literally, between 1861 and 65. și vedem că anul 1863 chiar este punctul de mijloc între 1861 și 1865. And this history shows us the history of the Civil War, of course. Și ne arată istoria războiului civil, But something we are interested in is the fact that religion becomes
part of the churches start to join themselves with the state. Dar lucrul pe care ne interesează pe noi este faptul că bisericile încep să se unească cu statul. We mark the birth of the national reform movement. Vedem nașterea mișcării naționale de reformă. If we divide the 126 in two, we get a 63. Și dacă împărțim în două, 126, avem cifra 63. From 2014, 63 years back, brings us to 1951. Și 63 de ani în urmă, de la 2014, ne duce la 1951. And we come into a history where actually the same thing happens as Și there. ajungem din nou la o istorie în care se repetă aceleași lucruri. It's the further development of what happened there. Practic este o dezvoltare a ideilor care s-au propus în acea primă istorie. Under God is added to the pledge of allegiance. Expresia sub Dumnezeu este adăugată la jurământul de credință. In God we trust is now the national motto. Și în Dumnezeu ne încredem devine motoul național. And I think it's also printed on the paper money in this time period. It's Da? decided. Și cred că tot în această perioadă s-a decis să fie tipărit și pe bagnote, deci pe cele de hârtie. I'm not sure if it was 54 or 56, one or the other. Da, nu sunt sigur dacă în 54 sau 56, dar tot în acea perioadă. So these things tell us how the church and state combine. Aceste istorii ne învață cum anume încearcă statul și biserica să se unească And that it already happened in the past. și faptul că deja lucrul acesta s-a întâmplat și în trecut. We are looking for the image of the beast being raised up. Și noi acum așteptăm ca să vedem chipul fiarei să se ridice. Sister White says the image of the beast will be raised up before probation closes. Și sora White spune că chipul fiarei se va forma înainte să se încheie timpul de probă. We can see that the image of the beast is already forming for years. Și putem vedea că chipul fiarei deja se formează de ani de zile. But it comes to its ultimate point here. Dar ajunge This la history. punctul culminant în istoria noastră. Because we are now here between 9/11 and the close of probation. Pentru că noi ne aflăm acum în această perioadă de timp între 11 septembrie și închiderea timpului de probă. And this is a time period of a crisis. Și este timpul unei crize. I will continue to talk about the significance of this line in the next presentation after lunch. Și vom continua să discutăm semnificația în timpul nostru acestor lucruri după pauză. Shall we pray? Să ne rugăm. Dear Heavenly Father, Tatăl nostru ceresc, Lord, thank you for this beautiful history. îți mulțumim pentru această istorie atât de frumoasă. Or I should say it's this terrible history. Sau poate ar trebui să nu spun că este o istorie teribilă. But it's so beautiful how you lead us through it. Dar este frumos modul în care tu ne conduci prin ea. That we can see your hand in all this. Pentru că putem să vedem mâna ta în toate aceste lucruri. Now, more than 10 years ago, you opened up the 2520 to us. Cu mai bine de 10 ani în urmă tu ai deschis înțelegerea 2520 pentru noi. Lord, and this 2520 became so significant to us. Și 2520 a devenit atât de important pentru noi. I pray that you give us a good understanding of this prophecy. Te rog, ajută-ne să avem o înțelegere cât mai clară a acestei profeții. Not only the historical line, but also the implications of understanding this 2520. Nu doar a înțelegerii istorice a acestei profeții, dar și a implicațiilor pe care ea le are. I pray that you'll bring us back safely after lunch, give us a good break. Te rog, ajută-ne să avem o pauză bună și să revenim înapoi după prânz. We ask this all in Jesus' name. Cerem toate în numele Domnului Hristos. Amen. Amin.